am câteva proiecte începute, unul dintre el care mă bazam pe el că va fi un proiect cel mai mare și se va vedea foarte mult în localitate. Era un proiect de asfaltare pe o suprafață de 6,4 km de drumuri și mă gândeam că undeva în toamna asta e și realizat. Dar am avut o, cum zic eu, am fost lovit așa de o nerealizare, pentru că am depus o documentație pentru aviz la AFIR pe data de 5 martie și mi-a ieșit avizul pe data de 29 august. Și eu speram mai să zic o lună, nu, două, mai, dar nu în august. Ceea ce m-a dus, m-a aruncat dincolo de încă 5 luni de zile, m-a aruncat cu toate procedurile, ceea ce înseamnă că eu sub cât m-aș da peste cap nu reușesc să le mai pot face anul acesta. Și în speranța că reușesc să fac procedura în iarnă, ca în primăvară să am deja constructorul, să ne putem apuca de lucrare. AFIR-ul. E, din 5 martie proiectul tehnic a stat până în august la AFIR. Ne-a dat niște măsuri. Am refăcut ceea ce au constatat ei, să zicem că nu era, că era. Le-am refăcut, l-am depus din nou acum la AFIR. Iar aștept acum la AFIR. Asta e o perioadă care... Cred că nu numai pe mine, primarul din Lumina. Pe toți primarii ne mănâncă de zile instituțiile. Că sunt destule. Dacă încep să le enumăr acum ca avize, sunt destule avize care trebuie să le luăm. E adevărat că mie mi s-a părut că mediul ne ține, nu că ne ține. Și procedura la ei e destul de lungă. Dar AFIR-ul mi-a pus capac. Și să zic eu, poate eu sunt una dintre comunele care sunt mai privilegiate pentru că am obținut totuși în 5 luni. Dar sunt, am înțeles printre primari că sunt care au și 9 luni un aviz la AFIR. Mai avem două proiecte pe mediu, pe Ministerul Mediului, pe Ministerul Dezvoltării, printre care unul l-am finalizat, chiar alaltă ieri am semnat procesul verbal de recepție finală a lucrării de introducere a canalizării pe o suprafață de, pe o lungime de 3,9 km. Este un cartier, practic, cum să zic, eu cred că cu acest cartier s-a închis localitatea ca și, mă refer la Lumina, că mai rămâne Sibioara, acolo cu Sibioara e o discuție mai aparte. Pot zic că 98% din Lumina au canalizare. Nu suntem racordați la canalizare, în schimb canalizarea trece prin, pe toate străzile din localitate. Sunt câteva străduțe unde nu există canalizare, alei, să zic așa, care s-au realizat după ce s-a introdus canalizarea în localitate. Numai că după lucrarea de canalizare e un alt inconvenient, pentru că acum cetățenii au un disconfort, că mai rămas pământ, dacă plouă rămâne noroi și... Numai că cel de-al doilea proiect al care l-am pe la Ministerul Dezvoltării este de asfaltare. Am canalizare, am finalizat canalizarea. Problema este că și canalizarea și asfaltarea le-am pe, exact pe aceleași străzi. E normal. Cum e normal. Numai că au venit cam unul după altul. Și acum, dacă eu aș face asfaltarea astăzi, pot să spun că n-aș putea să fac, pentru că cetățenii încă nu s-au acordat la canalizare și ar fi absurd să fac asfaltarea acum, ca mâine să vin să tai asfaltul, să pun canalizare. Și am convenit să lăsăm până în primăvară lucrările de asfaltare, când vom începe să asfaltăm acel cartier și vom... Toți vor trebui să facă, să ne racordăm la canalizare, numai că eu de-abia am preluat, am făcut recepția finală în ședința de luna aceasta, de la sfârșitul lunii pe 30, cred că va fi ședința de Consiliu, în care vom introduce instalația și toată investiția în domeniul public al comunei. După care facem procedura de predare către societatea Raja, să o ia în administrare. După ce o ia Raja în administrare, după aceea cetățenii poate să facă cerere ca să poată să reacordeze la canalizare. Și asta e de durată. Pot să zic că îmi cer scuze de disconfortul creat cu aceste lucrări, dar fără acest disconfort nu putem să realizăm ceva mai frumos și mai bun pe viitor. Mai sunt și alte proiecte, mai zicem noi un cartier la unitatea militară care l-am început. E în desfășurare proiectul de asfaltare. Am asfaltat, acum a rămas să facă podețele și trecerile la cetățeni în curte și acostamentele. După care mai e încă un proiect în zona, pot să zic, cartierul cel mai vechi al Comunei Lumina. Noi zicem cartierul turcesc.
dar sunt și români și turci, dar e un cartier cel mai vechi al comunei, unde după realizarea, acum suntem la realizarea acostamentelor. Aici am început cu acostamentele, turnăm acostamentele din beton și urmează să, după care să vină covorul asfaltic. Păi mai este noi toți unde din cei 6,4 km de conductă la, de asfaltare la Lumina, un kilometru se regăsește pe străzile din satul Loituz. Asta cu afirul. Deci, dacă se demarează, vor beneficia și de un kilometru de asfalt acolo. Acolo, anul acesta, am renovat, pot să zic, școala. Am investit mai mulți bani în școala de la Loituz, pentru că, într-adevăr, necesitau reparații, chiar de la dușumele, ziduri, sistem de iluminat, sistemul de anti-incendiu, s-au făcut niște investiții acolo care se văd în școală. Dar mai sunt multe de făcut. Pot să spun că atât de multe sunt de făcut în localitate, în comună, încât cât am făcut eu în perioada asta, nu se vede mai deloc. Ce mă bucur este că am reușit să obțin finanțare, că a fost prin PNDL 2, că a fost de la fonduri europene, că avem în bugetul local, se văd niște realizări. Asta sunt niște realizări anul ăsta, că v-am zis, anul ăsta am zis că reușesc să fac 20 de kilometri de asfaltare. Nu am reușit. În schimb, am făcut mai puțin. Am făcut 12 kilometri. Dar sunt. La anul sper să începem, să continuăm ce am început și se vadă mai mult. În afară de străzi, practic, de ce pun accent pe străzi? Pentru că toată lumea se vaită de noroi, toată lumea se vaită de disconfortul creat de drumuri. Că avem gaze, avem canalizare, avem apă, energie electrică și toate celelalte utilități. Nu avem acum, să zic, infrastructura la drumuri. Și de asta ne-am și axat pe drumuri. Acum bani să avem să putem să realizăm aceste drumuri.